Seria Autenticitate, întoarcerea la cine ești fără măști. Episodul 5. Autenticitatea și vulnerabilitatea. Vulnerabilitatea nu te face slab, te face real. Mult timp am fost învățați că vulnerabilitatea este un pericol, o slăbiciune de care lumea va profita, un semn că nu ești suficient de puternic pentru a supraviețui. Așa că am început să ne închidem, să ascundem, să ne protejăm emoțiile, să ne armurăm sufletele, să zâmbim chiar și atunci când inima plângea. Dar adevărata autenticitate nu poate trăi într-un spațiu închis. Adevărata autenticitate cere vulnerabilitate, cere să fii dispus, să fii văzut așa cum ești, fără garanția că vei fi înțeles, acceptat sau iubit. De ce ne temem să fim vulnerabili? Pentru că am învățat că lumea poate răni, că a fi sincer înseamnă a-ți expune rănile, că a arăta tristețea, frica sau dorul e un risc pe care nu ți-l poți permite. Dar vulnerabilitatea autentică nu înseamnă să te expui oricui, nu înseamnă să renunți la discernământ, înseamnă să-ți dai voie să fii real în fața celor care contează, înseamnă să nu te trădezi pe tine în numele protecției. Cum arată forța de a fi transparent? Este curajul de a spune, aceasta este inima mea, cu tot cu teamă, cu tot cu speranță. Este capacitatea de a sta cu emoțiile tale fără să le negi. Este maturitatea de a alege cu cine ți împarți adevărul fără a renunța la el. Autenticitatea nu cere să fii impecabil, cere să fii adevărat. Și adevărul nostru cel mai profund nu se găsește în mască, ci în transparența blândă cu care alegem să fim prezenți. Când vulnerabilitatea devine forță? Atunci când nu o mai trăim ca pe o rușine, ci ca pe un dar. Când înțelegem că cei mai puternici oameni nu sunt cei care nu simt nimic, ci cei care simt totul și aleg să rămână deschiși. Când alegem să rămânem vii, chiar și în fața posibilității de a fi răniți. Poate vrei să te întrebi, ce emoții încă mi-e teamă să arăt? Unde am învățat că a fi vulnerabil înseamnă a fi slab? Cu cine mă simt suficient de în siguranță încât să fiu real? Ce ar schimba în viața mea dacă mi-aș permite să fiu văzut așa cum sunt? Autenticitatea nu înseamnă să nu ai răni, nu înseamnă să nu ai teamă, înseamnă să porți acele răni cu demnitate, să-ți recunoști teama fără să-ți pierzi speranța, să-ți onorezi inima chiar și atunci când tremură. Pentru că în vulnerabilitatea ta nu ești mai puțin, ești mai viu, mai real, mai tu. Și aceasta este adevărata forță, să fii tu însuți, până la capăt.